Schimbări majore la Zimbru Chișinău. Clubul din strada Butucului va fi finanțat de un grup de investitori italieni. Contractul de colaborare între cele două părți a fost semnat pe o perioadă de 5 ani. Italienii vor conduce doar destinele primei echipe, iar în următorul sezon, potrivit lui Nicolae Ciornei, investițiile acestora se vor cifra în jurul a 2 milioane și 500 de mii de euro. Școala de fotbal va fi gestionată în continuare de actualul șef al clubului chișinăuian. Vine o echipă de parteneri care vor să arate că îi pot să facă forță. Nu numai pentru dânși personal, dar și pentru ceilalți care îi cunosc pe dânși, care îi cunosc în Europa, nu numai în Italia. Luciano Giua va exercita funcția de director executiv, iar Sandro Pocheschi va fi noul antrenor al Zimbrilor. Tehnicianul în vârstă de 56 de ani a activat până acum în țara sa cele mai cunoscute echipe pe care le-a condus, fiind Ternana, Cazernana și Bișelie. În staful său vor mai intra alte 6 persoane italiene. Perché nella vita esistono i sognatori. In Italia siamo uno dei tanti, qui vorremmo essere gli unici. Ecco perché Zimbro. Vi parla uno che ha fatto 600 panchine in Italia. Il nostro obiettivo principale è quello chiaramente di fare una squadra che sia competitiva. Noi è già 2 mesi che stiamo lavorando sia in Italia che a livello internazionale per portare dei giocatori ed è uno staff importante per lo Zimbro. Galbenverzii și-au fixat obiective mărețe pentru următoarea stagiune, iar pentru atingerea lor vor fi aduși fotbaliști italieni și brazilieni. Principalul țel al nostru, în întregime, a echipei noastre, este ca noi să avem succes, să avem o echipă de valoare înaltă, ca să câștigăm campionatul Republicii, Cupa, și numai decât să jucăm la Europa. În această iarnă, Zimbru are planificate 2 cantonamente, unul în Italia și celălalt în Turcia. Galbenverzii au avut o prestație dezastruoasă în ultima ediție a Diviziei Naționale și s-au clasat pe locul 7, penultimul din cele 8 echipe participante la competiția din primul eșalon valoric al fotbalului moldovenesc.